Hei, salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft Skyblock. Sper să vă placă. Mă scuzați dacă se aud voci pe fundal. A venit cineva în vizită la mama mea și de asta. Da, deci ne vom juca o mapă de Skyblock în care, după cum vedeți acolo, este un copac galben, adică plin de lucky block-uri. Și după ce terminăm, după ce ajungem la copacul ăla și la insula aia, o să ne dăm pe creative, ne luăm mai multe lucky block-uri și facem un mic lucky block race. Și în care sper să vă placă. Cred că lucky block-urile sunt bucăți de gold. Cred. S-ar putea. Așa mai sunt în unele moduri. Asta e mapă deja instalată cu mod. Ca să știți. Da, să mai întâi spargem așa un pic. Uite așa. Acum aici ar trebui ca să fac verdeață. Nu știu de ce vine deja noaptea. Mă rog, am început aici, așa am luat eu. Bă, cum vedeți, este și aici. Puneți voi stop dacă vreți ca să vedeți. Da, adică să... Stronghold. La end. Main objective, challenges. If you have any suggestions, contact me, Twitter, YouTube. Mai întâi vedem cum e mapa GGR. Ia un pic să-mi pun ceva mai... Să văd mai bine telefonul, așa. Am pe telefon, după cum știți. Mereu sunt pe telefon. Fac așa, dacă vreau ca să urc pe insula asta, fac o leacă de parcurs. Ce e așa de greu. De așa, pătrat perfect. Pi. Ha, carem. Ha. Ok. Mine ok, doamne. Să alea, că n-am spart copacul încă. Da, că am pus... Vreau ca să pun pe lângă ca să cadă toate sapling-urile. Cred că știți voi. Pardon, nu eram atent. Acum aici. Să spargem și noi un pic de pe aici. Nu? Ne-a dat așa din început și niște praf de oase. Vrei să-ți crească copaci mai repede? Folosește praf de oase. Vrei ca să-ți crească iarbă? Folosește praf de oase. Ediția 2020. Vrei să crești copaci în alte dimensiuni? Folosește bone meal / praf de oase. Șmecher. Dacă fac așa, nu prea merge. Copacel crești. Așa. Stai, copac mare. Copac mare, bingo! Dar nu prea așa de bine. Costăm un handicap, pardon. 1 miliard de ani ca să-l spargem. Deci... Mai întâi facem așa. Așa, 1, 2, 3. Piu. Piu. Ne facem și noi un pickaxe. Ca orice persoană normală pe Skyblock. Dacă spargem și așa o leacă bucățica de jos.
Acum imediat trebuie ca să facă, da, să faci un pic mai repede. Nu înțeleg de ce nu ne-a dat ca să facem surse infinite de apă. Știi ce? Să-l dau leacă pe astea din bară. Fac așa o leacă. Bum, stone pickaxe. Perfect. Acum doar stau aici ca prostul și minez în continuu. Dau leacă să sparg asta. Deși, normal, una... Da, și mai este cu un bloc mai în jos. Da, dar am cam încurcat-o în puii mei. Da, fac. Ok. Ciudat. Pune rapid. De ce simte jocul ca și cum aș avea apă la mine? Nu știu. Ca și cum aș sta în apă. I don't know. Vreau ca să stau așa. Și efectiv ține apăsat. Minunat. Ok, well done. 34 cobblestone. Asta, da. Ți-au zice că putem ca să mergem și în Nether. Ne batem cu dragonul, băieți. Bine, sunt și fete. Plus o colegă de-a mea. Da. Ciudat, nu? Vă cred. Să vedem că să fie așa un video mai lejer. O să vedem cam câte episoade o să ne ia skyblock-ul ăsta până ajungem în the end, boys. Practic merg în față și minez în același timp. Doar asta fac. Bine, gata. Ce tu? Ce nu vreau ca să-mi risc viața. Avem un stack și 5, yes! Ne facem full unelte, asta e de bine. 1, 2, 3. Full unelte. Un furnace. Furnace-ul punem așa. Cum să fac? N-am chat-urile activate. Ca să dau weather clear pentru episod și să dau time set day. Weather clear. Că scriu, nu prea pot ca să scriu ușor, că știți voi că sunt pe telefon. Și un mic time set day. Deci avem 1, 2, 3 insule. Cred că așa o fi aia de end. Că alte insule nu mai văd. Eram până acum doar la 5 ceancuri. Acum ați dat pe 12 ceancuri.
Că nu știa nici naiba, mă gândeam că bă, mi-a făcut ăla troll. Dacă încolo a scris în carte și ca să dau ceancurile mai mari. Și ăsta a fost răspunsul. Ceancurile mai mari egal cu mult mai bine. Haideți să ne extindem un pic încolo. Așa. O să trebuiască să spargem și asta așa, pământul ăsta, dărtul ăsta. Numai că e ultimul layer, o să fie o leacă mai greu. Dar eu nu sunt așa noob. De asta o să pot ca să o fac. Deci luăm așa apa. Hai să o punem aici. Luăm asta lava și o punem aici. Luăm apa. Spargem bucata asta de stone când avem nevoie de ea. Acum spargem bucățele astea. Fac. A căzut o bucată de... Mă rog, fac af. Ce contează asta? Yes. Așa, vedeți, am luat bucățile astea așa. 3, nu? De fapt 2 am luat. Da, o să fie o leacă mai greu, după cum v-am și zis. Pac. De fapt, fac efectiv asta. Ce părul să puteam ca să fac așa. Dar o să trebuiască ca să lăsăm un pic de loc aici așa. Măcar astea 2 blocuri ca să ne putem urca aici. Și... Da, o leacă mai greu cu spartul dărtului, dar măcar învățați și voi un pic cum se face. Hai să nu țin cumva găleata în mână, că poate ia ca prostul apa, când nu trebuie. Ok. Știi ce? O iau încetul cu încetul. Mai bine să nu mă grăbesc, nu? Nu, guys? Hai bă, sari. Nu! Dărtu! Fuck! Mi s-a blocat controlul. Mi se blocase controlul și s-a spart 2 bucăți fără să vreau. Fuck. Please. Help. Holy shit. E un pic mai greu aici treaba. Cum vedeți și voi. Nu m-am jucat Skyblock de ceva timp, să fiu serios. S-ar putea ca unele chestii să nu le rețin din Skyblock. Unele hack-uri, șmecherii. Hai să pun aici, aici. Zic mă pot urca așa. Bun. Una aici, dar chiar pot ca să fac și așa. Nu. Aș puteam ca să mă duc după dărtul ăla, să fiu serios. Punem aici una bucățică. Spargem una bucățică. Și facem așa. Iar acum spargem bucățica asta și ne ducem sus. Și gata cu insulița care era aici. Singura insuliță mai e asta. Iar acum, să fiu serios, din ce mi-aduc eu aminte, era ceva de genul.
Deși aș fi vrut ca să fac cu lemn, dar aici nu. Aici să fie partea cu generatorul. Uite așa. Deci 1, 2, spart unul în jos și 1 pentru apă. 1, 2. 1, 2. Deci 1, 2. Groapa aici, nu? Asta ar însemna că vine aici. Dacă fac groapa aici. Trebuie ca să mă aduc aminte că se întâmplă aia. Aici așa, o să vreau ca să fac o mică șmecherie. Nu. Nu mă arunci tu apă. De așa, vin înapoi sus și fac... Nu. Mă rog, v-ați prins voi și fac așa. Aici pot ca să pun un bloc. Opresc apa. Pun aici lava și aici trebuie să facă... Da, corect. Cum mă gândeam eu. Nu înțeleg de ce am făcut cu un nivel mai sus. Asta chiar serios, nu înțeleg de ce. Dar să zicem că nu s-a întâmplat. Bun. Cobblestone generator. Bun. Am făcut cablu cu generatorul. Aici haideți că să punem așa. Cu un slab mai bine. 4 slaburi. Ai, mi-a mărțit piciorul acum stau. Acum credeți stau într-un așa hal, așa rău. Un pic. Gata, sper că acum să fie mai bine. Încă aș putea că să agați undeva telefonul sus, dar mă rog. Cam cât de mare e, cam... Da, e destul de bun așa.